Bună seara și bun găsit la știrile Accent TV. Iată care sunt principalele evenimente ale zilei. Al 13-lea deces înregistrat din cauza COVID-19 în România. Zeci de amenzi pentru încălcarea restricției de circulație. Prins de polițiști băuți și fără permis. În această dimineață a fost înregistrat cel de-al 13-lea deces al unei persoane infectate cu noul coronavirus. Este vorba despre o femeie din județul Caraș-Severin în vârstă de 72 de ani, transferată în seara zilei de 24 martie la Spitalul Clinic de Boli Infecțioase Timișoara de la Spitalul Județean de Urgență Reșița. Persoana decedată venise din Spania, Madrid și s-a aflat în autoizolare la domiciliu din 20 martie. Aceasta a fost internată la terapie intensivă în data de 21 martie. Femeia suferea de afecțiuni preexistente, diabet, fibrilație și cardiopatie ischemică. Inițial, autoritățile spuneau că pacienta nu avea istoric de călătorie și nici nu a fost identificat un contact pozitiv. Până în acest moment, în România s-au înregistrat 906 cazuri de infecție cu COVID-19. Zeci de amenzi au fost date de polițiști în numai 24 de ore celor care nu au respectat măsurile de combatere a răspândirii coronavirusului. Gorjenii care au ieșit din case fără o justificare întemeiată s-au ales cu amenzi. Deplasările trebuie să fie însoțite de o declarație sau adeverință pentru serviciu, cumpărături, urgențe medicale sau pentru a sări în ajutor persoanelor vulnerabile. Acțiunile de verificare a polițiștilor și jandarmilor au continuat în județul Gorj pentru ca oamenii să respecte măsurile de prevenire a răspândirii virusului COVID-19. În urma controalelor s-au aplicat amenzi în valoare de 60.000 de lei pentru zeci de persoane care au încălcat obligațiile. În urma controalelor s-a constatat că foarte mulți cetățeni au părăsit domiciliul în intervalul orar 22 și 6 dimineața fără a avea un motiv bine întemeiat. Ca atare, în ultimele 24 de ore au fost aplicate 53 de sancțiuni contravenționale în valoare totală de 60.900 de lei. Situația la nivelul județului Gorj nu este deocamdată îngrijorătoare. Numărul persoanelor izolate la domiciliu a crescut cu 233 față de ziua de ieri. În data de 25 martie, la nivelul județului Gorj, se află în autoizolare un număr de 2749 de persoane și 241 de persoane în carantină. Reprezentanții Direcției de Sănătate Publică Gorj fac apel la cetățeni să respecte măsurile impuse și să nu își pună în pericol viața lor și a celor dragi. Polițiștii gorjeni au depistat în trafic pe raza comunei Țânțăreni un șofer care consumase băuturi alcoolice înainte de a se urca la volan. Mai mult decât atât, acesta nu avea nici permis de conducere. Numărul celor care urcă la volan băuți este mai mult decât îngrijorător. Cu toate acestea, mulți conducători auto nu țin cont de riscurile la care se expun, atât pe ei cât și pe ceilalți participanți la trafic. Este și cazul unui tânăr de 28 de ani din comuna Țânțăreni, care a trecut cu vederea faptul că nu deținea permis de conducere pentru nicio categorie de autovehicule și consumase băuturi alcoolice înainte de a se urca la volan. Deși ar fi putut provoca o tragedie, bărbatul a fost prins la timp de polițiști. La data de 25 martie anul curent, polițiști din cadrul secției 6 Poliție Rurală Târgu Cărbunești au depistat în trafic un tânăr de 28 de ani din comuna Țânțăreni, în timp ce conducea un autoturism pe drumul european 69 Țânțăreni, iar în urma verificărilor în bazele de date a ieșit faptul că tânărul nu deține permis de conducere pentru nicio categorie de autovehicule. De asemenea, în urma testării cu aparatul etilotest a rezultat o concentrație de 0,50 mg per litru alcool pur în aerul expirat. Conducătorul auto a fost condus la spital unde i-au fost recoltate probe biologice de sânge în vederea stabilirii alcoolemiei. În cauză, tânărul s-a ales cu dosar penal sub aspectul săvârșirii infracțiunilor de conducere a unui autovehicul pe drumurile publice de către o persoană aflată sub influența alcoolului și fără a poseda permis de conducere. Ministrul Finanțelor Florin Câțu a anunțat astăzi într-o declarație video că sistemul bancar a fost de acord cu propunerea ca românii să poată să beneficieze de amânarea plății ratelor pentru o perioadă de cel mult 9 luni de zile.
O decizie finală urmează să se ia în ședința de guvern de joi. Soluția pe care am propus-o BNR și sistemului bancar, nu știm exact cât o să dureze această perioadă și atunci am zis că cei care doresc să aibă ratele amânate la bancă o pot face 9 luni de zile. Este un termen discutat cu Banca Națională și cu sistemul bancar. Sistemul bancar este de acord. Vom vedea dacă va fi propunerea finală. Dacă așa, va rămâne ordonanța de urgență. Am discutat cine să aibă acces la amânare. Propunerea mea a fost să nu discriminăm, să aibă acces toți românii care vor, a declarat Florin Câțu. Situația este tensionată la CEO. Pe ultima sută de metri se poartă negocieri dure între sindicate și administrație pentru noul contract colectiv de muncă. Nicu Bunoaica, lider de sindicat, estimează o creștere mai mare a salariilor față de cât se anunțase inițial. Acesta acuză că nu s-au luat măsuri de protecție a angajaților pe timpul transportului, iar minerii cer să intre în șomaj tehnic pentru a nu se îmbolnăvi cu noul coronavirus. Se negociază în regim de urgență contractul colectiv de muncă al salariaților complexului energetic Oltenia, care expiră la sfârșitul lunii martie. Liderii de sindicat cer o creștere a salariului cu 500 de lei și minimum 70 de lei pentru anumite categorii profesionale. Se negociază contractul colectiv de muncă, se semnează, normal, pe creșterea de 500 de lei. Rămânând ca cei 70 de lei care rămân pentru salariile mici, plus economia care se va face la fondul de salarii, adică la cei care vor pleca la pensie, se întocmai că Federația Energetică, cel puțin am cerut să se facă un document în care să semneze toți reprezentanții federațiilor. Nu că dacă este necesar, cum spune domnul Rușeț, domnul Rușeț o aruncă așa, cu efect, înțelegeți? Nu. Deci obligatoriu, după ce se termină situația asta de urgență, se știe situația, câți au plecat, ce economie mai rămâne, ce bani mai rămân în fondul de salariu, odată cu plecarea la pensie a oamenilor din complexul energetic Oltenia, și 5-70 de lei, poate în timpul ăsta, într-o lună sau cât se va termina acest lucru, vom avea, să zicem, o creștere nu de 70 de lei, poate de 90 de lei, de 80 de lei, care putem da la cei cu salarii mici. Nicu Bunoaica se teme pentru viața angajaților și cere suplimentarea transportului și legitimarea minerilor. În aceste condiții nesigure, minerii cer să meargă acasă. Mai este o problemă la nivel de complex energetic Oltenia, mai ales pe zona Mătru și cred că pe toate zonele, transportul minerilor către unitățile miniere. Sunt autobuze care sunt pline cu câte 40 de mineri și sunt aduși în condiții în care legea spune altceva. Sunt persoane care urcă din alte stații străine de complexul energetic Oltenia, poate veni din Franța, din Anglia, care poate îmbolnăvi minerii. De aceea am solicitat și voi solicita în continuare ori cumva legitimarea oamenilor, deci să rămână strict în autobuz și să rămână mai puțin, să se mai suplimenteze cu câte unul. Minerii cer cel mai mult plecarea în 75%. Le e teamă de această boală, normal. Și mie mi-este teamă și de aceea am făcut demersurile necesare către Ministerul Economiei către complexul energetic Oltenia. Noul contract colectiv de muncă ar trebui să intre în vigoare la 1 aprilie. Spitalul Județean de Urgență din Târgu Jiu a continuat să achiziționeze testele pentru recoltarea de probe de la suspecții de COVID-19. Dacă în urmă cu o lună de zile erau disponibile doar câteva zeci de kituri pentru recoltarea de probe, acum s-a ajuns la câteva mii. În funcție de solicitări, unitatea medicală se va implica în recoltarea de probe. Recomandarea de la nivel central este ca spitalele din întreaga țară să fie pregătite pentru a găzdui un număr cât mai mare de pacienți. În același timp, este nevoie de recoltarea de probe. Acestea vor fi trimise ulterior la analize. Tot la Spitalul Județean de Urgență din Târgu Jiu au fost demarate procedurile de avizare și lucrările de început pentru amenajarea unui laborator de testare și diagnosticare a pacienților suspecți de COVID-19. Linia completă va fi cumpărată cu ajutorul unui grup de oameni de afaceri din Târgu Jiu. În mai puțin de 4 săptămâni se speră ca laboratorul să fie funcțional și să fie realizate primele teste. În același timp în care sunt obținute avizele, este demarat procesul de compartimentare. Este necesar ca laboratorul să garanteze anumite standarde de securitate pentru a putea fi acreditat. Reprezentanții APA Regio Gorj roagă toți abonații printr-o informare de presă să folosească platforma online pentru transmiterea corectă a indexului autocitit aferent lunii martie. Este vorba de perioada 24 martie-2 aprilie anul acesta.
Operatorul regional avertizează consumatorii că se va face o estimare a consumului de apă raportat la februarie pentru luna în curs, dacă aceștia nu vor transmite indexul pe site-ul www.aparegio.ro. Această măsură a fost luată pentru a-i proteja pe angajații Aparegio Gorj și pe abonații de infectarea cu noul coronavirus. Noile măsuri luate de autorități pentru limitarea răspândirii coronavirusului care au intrat de astăzi în vigoare au efecte. Bulevardele și străzile principale din municipiul Târgu Jiu sunt aproape goale. Deplasările la orice oră se fac doar în anumite condiții, iar persoanele de peste 65 de ani au voie să iasă din casă doar 2 ore pe zi. România este de astăzi în carantină totală. Noua măsură de urgență a fost luată ieri de președintele Klaus Iohannis pentru a limita răspândirea accelerată a virusului COVID-19. În condițiile în care situația este îngrijorătoare la nivelul țării din cauza numărului în creștere zilnic a celor infectați și a cazurilor de decese, noua ordonanță militară vine la pachet cu noi măsuri și restricții speciale de circulație, care au fost extinse de astăzi și pe timp de zi. Astfel, circulația se poate face doar în baza unei declarații pe proprie răspundere sau adeverințe eliberate de angajator, doar pentru deplasările la serviciu, urgențe medicale care nu suportă amânare, aprovizionarea cu produse alimentare de strictă necesitate și deplasarea la persoane care au nevoie urgente de alimente și îngrijire. S-au luat măsuri extrem de restrictive și pentru persoanele care au peste 65 de ani, din cauza că este cea mai vulnerabilă categorie de vârstă în fața infectării cu coronavirus. Pentru cei vizați, au interzis să iasă din case, cu excepția intervalului orar 11-13. Cine a ieșit astăzi din casă a putut vedea orașul Târgu Jiu și nu numai, aproape pustit de oameni și mașini, ieșirea în grupuri mai mult de 3 persoane care nu fac parte din aceeași familie și fără o justificare întemeiată este interzisă și se amendează cu până la 5.000 de lei pentru persoane fizice și 70.000 de lei pentru persoane juridice. Actualele restricții de circulație trebuie să fie însoțite în permanență de măsura de protecție individuală cu mască și mănuși și respectarea distanței de 1 metru față de cealaltă persoană. Tot de astăzi, armata se va alătura poliției și jandarmeriei pentru a veghea la respectarea noilor măsuri. Danilie Morega, președintele Institutului de Analiză și Investigații Publice și Politice Gorj, crede că declarația președintelui Klaus Iohannis de a interzice persoanelor de peste 65 de ani de a nu mai ieși deloc din casă este deplasată. Morega spune că la ora actuală nu există o evidență clară a persoanelor de peste 65 de ani și nici nu se știe cum vor fi aceștia aprovizionați cu alimente sau alte necesități. Fostul deputat de Gorj a declarat că restricțiile trebuie gândite în așa fel încât să vină în sprijinul cetățenilor. Păi n-au nicio evidență a oamenilor peste 65 de ani. Ca să spună, domne, am luat și am organizat, ei peste 65 de ani vor primi masa acasă, avem atâtea persoane peste 65 de ani, am format grupe pe fiecare județ, în cadrul comitetelor județene de urgență, ca să facă aprovizionarea cu ceea ce le trebuie celor peste 65 de ani. De unde? Nimic. Adică sunt niște măsuri luate de la coadă, fără niciun cap, fără niciun Dumnezeu. Eu sunt de acord. Absolut sunt de acord că trebuie să stăm în casă, că nu trebuie să ieșim, că nu trebuie să mergem în mijloace transport în comun unde este destul de periculos. Este probabil cineva care este infectat cu virusul nenorocit, cu coronavirus și sigur că poate să infecteze pe mulți mai mulți pozitiv, dar de aici până când ai interzice categoric nu este posibil. Președintele Klaus Iohannis a anunțat, după întâlnirea pe care a avut-o cu premierul Ludovic Orban și cu mai mulți miniștri din cabinet, că vor fi introduse noi restricții pentru cetățeni. Românii nu mai au voie să iasă din casă decât pentru urgențe, aprovizionare curentă sau pentru a merge la serviciu. Președintele a precizat că persoanele peste 65 de ani nu mai au voie să iasă din casă. Spitalul Județean de Urgență din Târgu Jiu a eliberat majoritatea paturilor de care dispune. Managerul Spitalului Județean de Urgență din Târgu Jiu, Dumitru Vienescu, a precizat că este în grafic în ceea ce privește realizarea externărilor cazurilor care nu reprezintă urgențe, potrivit deciziei luate la nivel central. Astfel, din cele 1.000 de paturi cât are unitatea medicală, ar fi libere 800. În Spitalul Județean de Urgență din Târgu Jiu ar mai putea rămâne în final sub 50 de pacienți internați, care sub nicio formă nu vor putea fi trimiși acasă. Este nevoie ca toate spitalele din țară să fie disponibile cu toate paturile, în cazul creșterii numărului de persoane infectate cu COVID-19. În urma semnării contractului colectiv de muncă la Complexul Energetic Oltenia a fost demarat procesul de trimitere a salariaților în concediu de odihnă. Minerii și energeticienii vor intra prin rotație în concediu.
Măsura a fost luată pentru a evita răspândirea coronavirusului. Cei care vor rămâne la muncă vor lucra inclusiv sâmbăta. Se va încerca pe cât posibil să se reducă numărul de salariați din anumite subunități. Cu cât sunt concentrate mai multe persoane la un punct de lucru sau pe mijloacele de transport, cu atât riscurile de infectare sunt mai mari. Cele 10 zile de concediu trebuie efectuate până la începutul lunii mai. Știrile Accent TV au ajuns la final. Eu sunt Loredana Sava și vă mulțumesc pentru atenție. Numai bine!